No. To Cairo, how much the price? As you can Giza. No money, sorry. Less money! Salut și bine v-am găsit la un nou video. În episodul de azi plecăm spre Luxor. Vă arătăm cum am ajuns acolo din Hurghada și ce am vizitat în primele zile, pentru că am stat o săptămână în Luxor. Așa că să începem. Am făcut drumul din Hurghada până în Luxor cu autocarul de la GoPass, aceeași companie cu care am venit și până în Hurghada din Cairo. Undeva la 5 ore a durat drumul. Am plătit 200 de lire egiptene de persoană, asta înseamnă cam 35 de lei. Din nou, a trebuit să stăm în fofoliți cu hanorace, cu ce aveam la noi, pentru că iar era aerul condiționat dat la maxim. Era și foarte mare gălăgie de la filmele pe care le difuzau ei în autocar. Erau ceva filme în limba arabă și erau așa de gălăgioase că nu puteai să închizi un ochi. În autogara din Luxor. E mult spus autogară. Da, e mult spus autogară pentru că e așa, un loc pe marginea străzii în care autogarele opresc. Nu există peron sau cum suntem obișnuiți în autogari. Când am ajuns acolo ne-am lovit din nou de aceeași problemă ca și în toate locurile din Egipt în care ajung turiștii, în gări, autogări și așa mai departe. De data asta nici nu ne lăsau să coborâm din autocar. Efectiv, șoferii de taxi băgau capul așa pe ușa de intrare în autocar și întrebau taxi, taxi. Și iar, do you need a taxi? Taxi, taxi. Și te dădeai jos din autocar și se făcea așa. Taxi, hei, taxi, taxi. Era foarte, foarte enervant. Deci, cumva acolo să testezi răbdarea așa. După ce am scăpat de șoferii de taxi, în sensul că am luat-o la pas spre Da, efectiv, am plecat de acolo. Unde urma să luăm feribotul public spre celălalt mal, Luxorul fiind dezvoltat ca oraș pe cele două maluri ale Nilului. Autocarul era pe malul estic și noi trebuia să traversăm pe malul vestic pentru că acolo aveam cazarea. Diferența dintre cele două maluri e ca și când ai trece de la oraș la sat. Adică pe malul vestic e așa o atmosferă mai rurală și nu există clădiri mai înalte sau hoteluri așa mai luxoase, există doar cazări de tip Airbnb și case particulare și pe malul estic e mult mai aglomerat, sunt mai multe magazine, restaurante, da. Și practic e atmosfera aceea de oraș, foarte aglomerat, cu trafic foarte intens și așa ca și obiective turistice, ele există pe ambele maluri ale Nilului. Deci, cumva, dacă vrei să stai pe malul estic doar ca să ai acces la mai multe obiective, nu e relevant, pentru că ele sunt pe ambele părți. Așa că noi am ales să stăm pe malul vestic doar ca să nu fie atât de aglomerat și să fie mai liniște. Oricum ne-am fi plimbat între maluri ca să vizităm tot ce vreau să vizităm. Am ajuns în locul care era trecut pe Google Maps ca și punct de plecare al feribotului public, dar nu era niciun feribot acolo, nu înțelegeam dacă e plecat, trebuie să-l așteptăm sau nu circulă între orele alea, nu știam ce e de fapt și ne tot abordau localnicii care fac transferuri de pe un mal pe altul ca să mergem cu barcă privată. Tot insistau că e foarte departe de mers pe jos până la locul de unde pleacă feribotul public, cea undeva la 4-5 km și că facem o oră și deja era foarte cald, era ora prânzului, la ora 1-2 și am întrebat mai mulți, toți ziceau că undeva la 3-4 km, 5 și atunci am zis că hai să luăm barca privat. Doar că după ce am aflat că de fapt distanța era undeva la 1 km, deci undeva la... Da, deci ei sunt foarte mulți care fac transferul ăsta de pe un mal pe altul, au foarte multe bărci, toate arată la fel și cumva stau așa ca la vânătoare de
oameni pe care să-i plimbe cu barca. Feribotul era undeva la 1 leu de persoană, pe un sens, și barca asta era 10 lei, cam așa. Da. Odată ajungi pe malul vestic, peisajul se schimba dintr-o dată foarte mult, adică peisajul oricum se schimba în Luxor față de ce văzusem până atunci în Cairo sau în Hurghada. Era mult mai multă verdeață. Luxor este și locul în care se și cultivă foarte mult, în lunga Nilului. Asta e cea mai fertilă zonă din tot Egiptul, de aici pleacă tot felul de legume, fructe, au plantații de banane, trese de zahăr. Am ajuns la cazare, găsisem pe Google Maps, pentru că încercam să căutăm așa ca să nu mai avem comisionul de la Booking sau Airbnb. Și am găsit numărul de telefon al proprietarului, am scris pe WhatsApp și am obținut un preț mult mai bun. Da, practic de la 40% mai ieftin decât pe Booking. Cazarea respectivă era și pe Booking și am fi rezervat camera cea mai mică. Și când am ajuns acolo, contactând direct proprietarul, am primit cel mai mare apartament pe care îl avea în clădire și la preț mult mai mic. Aveam și balcon aici. Oricum era mult mai mult spațiu decât aveam noi nevoie. Aveam o cameră în plus pe care oricum n-am folosit-o. Dar și-a vrut el. Nu erau turiști în casa respectivă, da. Și mi-a dat apartamentul cel mai mare, că a zis că sigur o să ne simțim bine aici și nu aveam nevoie chiar de tot spațiul, dar a fost ok, că aveam un balcon foarte mare afară și... Da, bucătărie mare unde puteam să mai facem mâncare. Și spre deosebire de alte cazări, aici era foarte curat. Având în vedere standardele de curățenie din Egipt, aici era chiar bine, adică nu ai trebuit să mai facem curat ca să ne simțim noi confortabili. Era deja tot în ordine. Pentru un apartament cu 2 camere, bucătărie, baie și balcon am plătit 300 de lire egiptene pe noapte, adică... 55 de lei, cam așa era. Da. Cazarea noastră din Luxor se numea Enjoy Luxor Apartment. Și era situată exact lângă restaurantul Wolf, care, din câte am înțeles, are așa un fel de tradiție printre turiști care vin în Luxor. Proprietarul e și un american, vorbește foarte bine engleză. Nu e un american, e un egiptean care a stat mult, a lucrat mult în America și vorbește foarte bine engleză. Am mâncat acolo în seara aia și așa s-a încheiat ziua. Ziua următoare am ieșit puțin prin prejurul cazării. Imediat după ce am ieșit la drumul principal și am zis că mergem să vedem și noi ce e prin preajmă și să mergem spre primul obiectiv, Coloșii lui Memnon. Au început să apară oamenii cu tuctucurile și taximetriștii care vreau să ne ducă la Valea Regilor sau la alte obiective din zonă. Doar că noi în prima zi am zis că nu mergem să vizităm un obiectiv major, să zic așa, pentru că am vrut doar să devenim un pic mai familiar cu zona. La un moment dat a venit un băiat cu tuctucul care insista și insista și insista să ne ducă la Valea Regilor. Hello. Yes. Very good. Not today. Not today. Not today. But not today, not today. Not today, next day maybe. Yes, 7 kilometers, my friend. No, we're just walking. 7 kilometers is walking? Not today to Kings Valley. Just Colossi now. Yes, Kings Valley. Colossi. Yes, Kings Valley. Okay. We're walking. We walk, not today. By foot. No walking, it's tuk-tuk. Yeah, but we go by foot. We're just walking. We are not going to Kings Valley. Not Kings Valley. No, no. It's okay, English. So? Okay. So, today, now, not Kings Valley. Just walking. Yes, it's Kings Valley. Is here. It's Kings Valley. 7 kilometers. Yeah, but not now, not today.
Thank you, shukran. Nu știu dacă s-a auzit ceva. Dar a fost amuzant. El tot zicea că 7 km. Ce? We are not going to Kings Valley. Not Kings Valley. No Kings Valley. No Kings Valley? No. King Valley? No. Abschütze? No. Abu Simbel? No. Tikitovis? Mamnun? No. Yeah, Mamnun, but by foot. Everything is suktu. No, it's okay. 1 kilometer, just walking. Yes, yes. Taking pictures. Thank you. Shukran. Dacă i-am spus de... Eu nu înțelegea foarte bine engleză și Da, tot ziceai, nu azi, nu avem nevoie azi. Pentru că ei la fel au problema aia când te văd pe stradă că mergi pe jos. Nu înțeleg cum poți să mergi tu pe jos așa. Am ajuns la Coloșii lui Memnon, nu era foarte mare distanța față de cazare. Obrigado, senhor. Oh, nice, really clap here. Fantastic. da, Portugal, Italia, da, Portugal. Where from? România. Romanista, șampanista. Viva Romania. Like Romania. Si, senhor. Get discount. Shukran. No. Romania. Coloșii lui Memnon sunt două statui gigantice din piatră care în vremea Egiptului antic străjuiau templul lui Amenhotep, adică statuile și înfățișează pe el și în spatele coloșilor încă putem să vedem ruinele templului. Se fac săpături, se scot la suprafață rămășițe ale templului și coloșii lui Memnon nu au fost descoperiți așa cum îi vedem, au fost găsiți pe bucăți și asamblați ca un puzzle. Nu există taxă de intrare la Coloșii lui Memnon. Situl e chiar pe marginea drumului care merge spre Valea Regilor. După ce am vizitat situl cu Coloșii lui Memnon, ne-am întors înspre cazare. Seara am și trecut cu feribotul pe malul estic. Hello. How much? 10 pounds for two. Hello? You want back? You want that? Yeah, later. It's okay. No time, 24 hours for work. For two. This is to Yeah, going back. Okay. Yeah. Okay, thank 24 you. hours stop. 24 hours for now. yes. Okay, perfect. Thank you. Thank you very much. Uite ce pasăre acolo. Mergem sus? معاي هنا يعني حاضر Ajuns pe malul celălalt. Din nou, era o zonă foarte aglomerată. Am și nimerit la o oră de vârf, era foarte multă forfătă în oraș, oricum ei, egiptenii, de obicei sunt mai activi în a doua parte a zilei și dimineața nu prea e nimeni pe străzi. La ora aia era foarte multă gălăgie și trafic. Ok. Încolo? În față încolo. Ok, încolo am vrut oricum să mergem. Încolo, da. Hai să vedem. Hai de aici. Am nu ai de trecerea, acolo e trecerea. Și practic am putut să vedem viața din Luxor așa cum este ea. Am ajuns și pe niște străduțe mai înguste, vedeam oameni mai săraci, mizerie, ca și în alte locuri din Egipt. Uite-l pe ăla cu bicicleta.
You like here you get some market, but that is No, still it's okay, thank you. It's okay, still you shukran. get some down for Shukran. shine, madam. No, no, shukran. I'm bowing my sister Limanjaro. No, shukran. It's Have a okay. good day. No problem, it's okay. Nice people. Hello. Da, auzi, mergem bine? Ai grijă să nu plece. Vin și cu mașinile, copiii pleacă de la școală. Cum a zis băiatul ăla că... Egypt. No money, sorry. Yes, money! Yes, money! Hai și ca în Ghiza. Nu, că nu-și erau, copiii nu-și erau acolo. Am mers pe jos până spre gară. Voiam să ajungem în zona gării ca să ne interesăm de bilete din Luxor în Cairo, pentru că din Cairo urma să avem zborul spre România și citisem că e bine să-ți iei biletul de tren cu câteva zile înainte, pentru că e destul de aglomerat și risc să nu mai prinzi locuri. Așa că ne-am dus în gară în ideea că o să ne interesăm de cât costă, dacă putem lua bilet online, dacă trebuie să luăm de la ghișeu și așa mai departe. You look for Aswan? No, no. You look for what inside? Just the train, asking for train. For train you go where? We want to go the train. Yeah, for where? Aswan, the Cairo. We want to go the train. No matter where. Aswan here, the Cairo here. I help you understand? You don't No. know, you go where? Aswan, the Cairo. Okay, no problem. It's okay. Cairo? Thank Or you. Aswan here, sir. Aoleu, și aici. Uite aici așa info office. La gara din Luxor ne-am lovit de prima provocare, să zic așa. După ce am stat la rând undeva la 10 minute, pentru că era foarte multă lume la ghișeu, în momentul în care urma să întreb de bilete și cât costă, dintr-o dată în fața mea intrau alte persoane, încă două persoane pe rând, așa veneau și nu aveam nicio treabă, nu stăteau să întrebe dacă te deranjează, dacă stai la rând, dacă... Să băgam în față, pur și simplu. Te trezea că mai sunt doi în fața ta, de cumva te împingeau mai în spate, nu aveam nicio treabă. Deci dacă nu te la o parte, te dădeau ei cumva. Și după jumătate de oră de așteptat la coadă, am întrebat de ora la care pleacă trenul din Luxor și de prețul biletelor și urma să ne decidem exact câte zile urma să stăm în Luxor și după care să venim să luăm biletele de tren. Da, pentru că nu știam exact pentru ce dată îți cumpărăm biletele. Hello. To Cairo, how much the price for first class? No. Next week. The price. 200? 80 pounds. Okay. Thanks a lot. We can buy it from here now? Okay, thanks a lot. Bye. 240 de GP. No, aia cât vine? 48 de lei. Mai ieftin. Mergi la clasa 1. La ieșirea din gară, din nou ne-am abordat tot felul de localnici care vindeau bilete de autocar până în Cairo sau până în alte părți ale Egiptului
și ne tot dădeau cărți de vizită și ne tot întrebau încotro vrem să mergem. Din moment ce ei te văd în fața gării, e clar că vrei să mergi undeva și sar pe tine, să zic. Was day my office here, my company good price. You want to Cairo for tomorrow, after tomorrow. We will stay here 1 week. All right. Thank you. I give you my card. You want to Cairo, go everywhere. Okay. We can give a call if you want to reserve, no? How much is to Cairo? To Cairo, was day I don't know. How much is Wednesday now. about for you 230 pounds. 230. No, 2, 3 and 0. Yeah, 230. 230 pounds. per person? Yeah, they are, yeah, the person. The time 8 o'clock p.m. every day. Same time. 8 o'clock p.m. Yeah, 8 o'clock the p.m. in the evening. Not the evening. morning. Not the morning, evening. Same Evening. time. Or p.m. was this? Same Ah, time. okay. Yeah. Here my office. You want to see my company? You look No, for no, the no. bus. No, it's okay. We are Aida, this is my number with company. You want my phone? I give you. Have Egyptian number? No, not now. Why not Egyptian number card? Same card, good for We you. will buy it. It's okay. It's okay. Thank you. I give you my number. No, it's okay. Thank you. Hai să mergem, că deja... Information, all information. So we have all trip in Egypt. It's Yeah. called Egypt bus. We have all trip. We have Hurghada, we have Sharm el-Sheikh. Okay. We have We have everywhere. you. No, I just give you information. Our office here. So anytime you will come. We take on the prices and everything. This bus. We work with the government actually for Egyptian people, for everybody. And army, you know army. Yeah. We work with army. So we have it 5 o'clock in the evening. Yeah, but Every day, regularly, Hurghada 5 o'clock and 8 we have been already in Hurghada 2 weeks. You been, okay? Yeah. All right. You been Cairo? Yeah, You been Cairo. Yeah. So now you Luxor. yeah, Go West Bank. yeah. You been West Bank. 4. Sorry? Valley of the King, Valley of the Queen, Abu City. We'll see. Not sure. We'll see. All right. So anytime you're welcome. If you want to take decision to travel, anytime you are welcome. Thank you. Thank you very much. All right. Welcome. See you. All right. Thank you. So let's have it. All right. So when you take decision, come. All right. Okay. So you know. Okay. Thank you. Have a great evening. Bye. Când am ajuns în zona gării, unde am văzut cât de mult gunoi era și oameni care stăteau pe jos și cumva am resimțit din nou atmosfera pe care aveam când am ajuns în Giza, doar că aici era și mai mult trafic și mai multă pânzuleală, să zic așa, decât în Giza, fiind chiar în centrul orașului și unde erau și multe autocare și multe mașini care veneau din toate părțile. Observam cum oamenii de acolo trăiau așa prin jurul blocului într-o mizerie foarte greu de suportat și cumva ne-am bucurat că luasem cazare pe partea cealaltă, pe malul de vest al Nilului. Cam astea au fost primele noastre 2 zile în Luxor. În videoul următor plecăm spre Valea Regilor. Vă arătăm ce morminte am vizitat și vă povestim ce și cum. Vă mulțumim că v-ați uitat până la final. Și ne vedem în următorul.